Peste 120 de personalități medicale și reprezentanți ai mediului de afaceri au participat la Gala Medical Manager 2013 organizată în București. Printre invitați s-a numărat și chirurgul Muhanad Toron, doctorul Vasile Cepoi, consilier de stat în cadrul guvernului, și Bogdan Jensen, președinte al Comisiei Naționale de Acreditare a Spitalelor, i-au înmânat managerului și implicit Spitalului Buhușan premiul de excelență pentru inițiative moderne în managementul medical. Ceea ce mă bucură pe mine foarte mult că a început să fie văzut din exteriorul orașului sau județului prin a acorda premiile pentru management medical, pentru ce am reușit să realizăm într-un scurt timp. Într-adevăr, am fost chemat la București, la Gala Premiilor, și ne-a acordat un premiu foarte important pentru noi, ca o răsplată, să zicem, pentru ce am reușit să facem. Am fost chemat chiar și la Deșteptarea pentru un premiu tot management medical, dar noi nu zicem că ăsta este suficient, mai avem încă foarte mult de realizat, de construit, de a aduce la un standard bun pentru bolnav. Datorită toate condițiile astea, noi am observat că au început să vină din județ, nu neapărat din Bacău, și din Piatra și din alte orașe și comune, să vină la Spitalul Orășănesc Buhuș. Noi nu avem decât să îi acordăm aceleași servicii, aceleași condiții pe care noi le-am visat întotdeauna. Scopul nostru, am zis la bun început, este numai și numai bolnavul să plece vindecat acasă. Spitalul Buhuș se află și pe lista scurtă a premiilor naționale ale calității Trustmark, ce vor fi oferite în curând. Din zona Moldova mai sunt nominalizate pentru acest premiu doar 4 spitale din Suceava, România și Vrancea. Premiile vizează criterii precum pregătirea în vederea acreditării CONAS, îmbunătățirea siguranței pacienților, creșterea loialității pacienților și a satisfacției personalului angajat.